Gata. Tu Canija, Hai, Canija. Hai Canija. Uite bă, aici filmează-mă pe burtă, pe toate adică. Tumbă, tumbă. Hai. Gâțeu, aia cu la mine. Mama! Gâțeu, uite, și pe asta. Ia dă-te Ioane. Dă-te așa, faceți loc. Haide, mă. Hai Canija, că tu! Mă uita ca să mă trecut cu zice și mie cu mânetul. Dacă mergi. Haideți, bă, mai săriți dacă vreți să vă trimit. Hai bă, uite-te, na. Hai. Au, uite. Hai, mă, hai. Uite-te, mă. Uite, Gâțeu, la mine. Gâțeu. Gâța la mine, băiete! Ia-te la mine. Uite-mă! Gâțeu, haide. Dă-te așa la mine. Hai Canija! Hai, Canija, tot dată și gata. Hai Canija! Hai, Canija. Canija! Ce? Da, mă, nebună că filmează ăsta. Hai, să moară lor.